Organizația PSD Pașcani se pregătește de schimbări importante la nivelul conducerii. Puținii membri care au mai rămas activi vorbesc din ce în ce mai des de nevoia unor acțiuni hotărâte pentru reorganizarea filialei locale, mai ales după alegerile din acest an. Deputatul Vasile Axinte a vorbit despre această problemă în cadrul emisiunii Pulsul Zilei. El a spus că se așteaptă o decizie din partea actualului președinte, fostul primar Dumitru Pantazi, dacă dorește să mai rămână sau nu în funcție, având în vedere că sunt și probleme financiare și administrative urgente de rezolvat. S-au adunat datorii de luni de zile care trebuie achitate și este nevoie de o strategie de acțiune pentru consilierii locali aflați în opoziție. Și crezând că chiar am ocupat acel loc 5 și am câștigat un mandat în Parlamentul României. Mai ales că v-am văzut în campanie implicat și au spus că votează pentru dumneavoastră, nu? Deci, să fie realiști, în această campanie am fost implicat eu și cu un grup de tineri care am folosit pentru materiale, pentru a merge prin oraș. În rest, nimeni nu a participat, nici consilier local, nici fostul primar Dumitru Pantaze, deci nu au participat la această campanie. Deputatul pășcănean aflat la sfârșit de mandat spune că nu este interesat să candideze pentru funcția de președinte, dar a lăsat să se înțeleagă că sunt deja tineri care vor să-și asume responsabilitatea de a forma o nouă echipă. Problema ar urma să fie discutată și rezolvată la începutul anului viitor. Deci care sunt perspectivele? Cum vedeți lucrurile în ceea ce privește conducerea organizației? Va fi o altă conducere, un alt președinte? Sunt astfel de discuții, frământări? Sau... Asta se va decide în urma alegerilor, care trebuie să aibă loc imediat după 1 ianuarie. Dar cum vedeți lucrurile? Imediat după 1 ianuarie să aibă loc alegerile și să pui o nouă organizație, un nou președinte, eu știu, sau rămâne domnul Pantazie, nu știu ce vrea să facă. Cine vrea, am spus, indiferent cine este, trebuie să se implice într-adevăr. Dar dumneavoastră veți candida? Da. Ca președinte, nu. Nu vă asumați, nu? Nu. Dar știți alte persoane care și-au manifestat interesul? Știu persoane, dar care cer ajutorul din partea celor care pot să-i susțină. Cine? Și financiar și altor. Nu pot să dau nume deocamdată. De ce, dacă nu vorbiți deschis despre problemele astea? Da, sunt destui care se pot implica acolo. Cine? Mai avem. Dar... Nemulțumirile s-au accentuat în partid după ce fostul primar a pierdut alegerile, iar PSD Pașcani nu a prins un loc eligibil pe listele parlamentare. În acest context, președintele organizației a refuzat să se implice în campania electorală, după ce a fost scos de pe un loc eligibil de pe lista pentru Camera Deputaților, iar întreaga campanie a fost susținută de deputatul Vasile Axinte, împreună cu un grup de tineri. Axinte spune că este nefiresc ca municipiul Pașcani să nu aibă un parlament, deși a câștigat alegerile, în timp ce organizația municipală a PSD Iași beneficiază de toate locurile, deși a pierdut alegerile. Și eu, dacă sunt supărat pe faptul că, de fapt, scorul bun pe județ, de a câștigat PSD-ul pe județ înaintea PNL-ului, nu l-a adus municipiul Iași, care are cei mai mulți candidați. L-a adus județul. Axinte a spus că situația se datorează în principal actualului președinte al organizației județene, Maricel Popa, pe motiv că ar fi acceptat schimbările impuse de conducerea centrală, fără să țină partea colegilor din județ. Schimbarea listelor a produs nemulțumiri și în rândul primarilor din zonele Pașcani, Târgu Frumos și Hârlău, care l-au susținut pe Dumitru Pantazi în funcția de deputat pe poziția 3. Marcel Popa s-a mulțumit cu faptul că el este pe locul întâi la Senat, are un loc asigurat și în rest lista de curs după cum a stabilit fiecare, cum a negociat fiecare loc. Menționăm că în urma alegerilor parlamentare, PSD a obținut la Iași 3 deputați și un senator, iar la redistribuire ar putea să mai obțină încă un senator și un deputat. Niciunul dintre ei nu este din zona Pașcani, colegiul care a dat cele mai bune rezultate. În schimb, municipiul este reprezentat în Parlament de deputatul PNL Sorin Năcuță, deși formațiunea politică a pierdut alegerile la Pașcani și în județ.